Salutare lume! În acest videoclip am să fac un upgrade la o pereche de boxe, mai exact la boxele astea JBL. Așa, la o boxă deja i-am scos filtrul afară. După cum puteți vedea, filtrul este realizat cu condensatoare electrolitice și eu am făcut comandă exact pe aceeași valoare. Am cumpărat niște condensatori din ăștia MKP, mai exact polipropilene metalizat. Am luat exact la aceeași valoare pe care i-am și aici. Pe condensatorii ăștia am cheltuit undeva la 730 de lei. Așa. Până la urmă i-am scos din ambalaj. Cam așa arată. Deci sunt foarte mari. Uitați, ăștia 85 de micro care vin pe medii. Ăștia 30 de micro și 22 de micro vin pe, tot pe medii. Ăștia de 100 de micro vin pe difuzorul de bas. Deci am luat câte două bucăți. Așa, prima dată am să modific un filtru și am să fac și un test de sunet pe boxe ca să vă arăt cam ce diferențe sunt. Așa, deci oricum pentru montaj, să spun așa, ca și montaj o să fie destul de greu, pentru că uitați și voi ce spațiu am pe filtru și uitați-mă ce mari sunt condensatorii ăștia. Nici nu prea am loc unde să-i pun. Inițial am vrut să cumpăr condensatorii ăștia pe tensiuni mai mici, adică undeva la 63 de volți curent alternativ, doar că nu aveau pe stoc. Așa că a trebuit să cumpăr varianta asta care este pe 400 de volți în curent continuu. Ăștia sunt pe 450 de volți și ăștia pe 600. Mă refer în curent continuu, oricum în curent alternativ au jumătate din puterea lor, ca să spun așa. Condensatorii ăștia sunt făcuți să reziste pe boxe de 1000 de W, ca să spun așa, ceea ce oricum nu aveam nevoie, dar n-am avut de ales. Oricum condensatorii ăștia sunt pe viață și m-am interesat și oricum condensatorii ăștia cu polipropilenă metalizat sunt net superior față de cei electrolitici. În schimb, altceva nu am ce să mai modific pe aici. Am observat la filtrul ăsta că difuzorul de medii, uitați și voi pe cablajul ăsta aici, deci are un condensator paralel de 30 de micro cu bobina asta de inducții de aici. Nu știu câți microhenry are, mai are și rezistorul ăsta în paralel, aici de 3,3 ohmi. După care trece iară printr-o bobină din asta de aici și după are condensatorul ăsta de 22 de micro în paralel. Ăsta e pus de mine aici pentru că cel original l-am găsit umflat și n-am avut altul în loc. Pe urmă mai are un condensator pe care l-am scos, ăsta e condensatorul ăla de 85 de micro, adică ăștia care trebuie să-i pun. Uitați ce mic a fost. Și abia după vine difuzorul de medii. Bobina asta care vinea în paralel am scos-o din cauza că mi-a trebuit să-l pun pe filtrul ălalt. Eu boxa aia am modificat-o cu alt filtru și am pus niște condensatori care au o valoare mai mică. Așa. Dar am să modific înapoi. Totuși ce am mai observat la difuzorul de medii este că difuzorul este conectat cu polaritatea inversă, adică vine cu plusul la masă în loc să vină cu plusul pe plusul care vine în mod normal aici. Probabil că așa sunt gândite toate boxele. În rest, la difuzorul de bas are doar bobina asta de trecere și condensatorul în paralel. La cel de medii are doar condensatorul ăsta de aici de 6,8 microfarads, pe care oricum am să-l schimb și pe ăsta am să îi pun unul din ăsta cilindric tot de 6,8. Așa am să măsor și SR-ul la condensatorii ăștia. Pe urmă are bobina asta pusă în paralel pe înalte și mai are o rezistență pe care am scos-o, am pus-o la filtrul celălalt. O rezistență de 4,7 ohmi pusă în serie cu tutorul care este tot de 4 ohmi. În general toate difuzoarele sunt de 4 ohmi. Deci, da, acum urmează să desfac boxa. Acum am desfăcut boxa, deci ăsta e filtrul pe care l-am pus eu. Așa, bobina asta a trebuit să o scot de pe filtrul ăla și să o pun pe ăsta din cauza că bobina originală mi obtura mediile prea mult. Dar chestia e că trebuie să o scot înapoi pe asta și să o pun înapoi acolo. Aici am folosit combinația asta de condensatori puși cum ar veni în spate. Așa, pentru a obține un condensator bipolar de 100 de micro. Așa se poate vedea. Condensatorul ăsta de 6,8 micro am să-l recuperez și am să-l folosesc
în celălalt filtru. Ăștia sunt puși în paralel, sunt de 2 microfarați, adică sunt puși 4 bucăți în paralel. Ăsta e condensatorul pe joase, este un condensator chinezesc care totuși își face treaba. Așa, este de 10 micro pe 100 de volți în curent continuu, ca să spun așa. Și cam așa arată filtrul ăsta. Ăsta e difuzorul de bas. Uitați ce scrie pe magnet, scrie că este făcut în Franța. Da, a fost reparat, dar nu de mine, ci de altcineva. Până la urmă am scos condensatorii ăștia afară, deci cam așa arată, se poate vedea, dar nu pot să-mi dau seama la ăsta ce au avut aici sub condensator, vedeți și voi că ele au fost lipite cu silicon. Aici am curățat puțin siliconul de unde au avut condensatorii și bobina asta am lipit-o înapoi cu silicon pentru că v-am spus mi-a trebuit. Așa. Pe filtrul ăsta alt, deci de aici am scos bobina. Acum urmează să plantez condensatorii. Până la urmă am finalizat și filtrul, deci cam așa o ieșit. Deci se poate vedea. Totul l-am lipit cu silicon. Așa. Deci cam așa arată. Deci am folosit sârme din astea de cupru pentru a face conexiunile pe placă. Versul aici a rămas la fel. Deci cam așa arată. Acum urmează să-l montez în boxă și să-i fac o comparație de sunet cu filtrul cel vechi, ca să spun așa. Până la urmă am montat și filtrul, este aici în boxă, se poate vedea, deci cam așa arată. Așa, acum am să-i pun și difuzorul. Acum am conectat ambele boxe la stația asta și stația este conectată la calculator. Deja am pus melodia, așa că prima dată am să dau pe boxa asta la care încă nu am umblat la ea, deci asta ar însemna că să-l dau pe ea. Acum am să dau pe B. Uitați cum am conectat boxele aici în spate, deci A și B. Așa, intrarea este pusă pe AUX. Și da, cam ăsta e testul de sunet, mai mult de atâta nu știu ce să spun, așa ca și diferență de sunet mi se pare undeva, să zic așa, poate de 10% mai bine decât cea dinainte, dar nu e diferență mare, deci diferența e foarte mică. În schimb, aș putea spune că se merită pentru durabilitate dacă vrei să nu mai ai probleme niciodată cu condensatorii din boxele astea, e bun să faci upgrade-ul ăsta. Acum am scos și al doilea filtru, deci cam așa arată. Aici tot la fel am avut un condensator schimbat pentru că ăla vechi era umflat. Așa, mai e aici un condensator pe care în momentul ăla când am umblat n-am avut cu ce să-l schimb. Și dacă vă uitați la asta e puțin umflat, sper că se poate vedea. În fine, nu știu dacă se vede, dar e puțin umflat. Ăsta e de 30 de microfarați și nu pot să-mi dau seama de cum s-a umflat, că doar condensatorul ăsta vine în paralel cu bobina asta de aici de lângă el. La fel și cu rezistența asta de 3,3 ohmi. Deci, da, am să scot condensatorii ăștia și pe urmă am să le fac un test pe SRU. Am să aduc aparatul ăla de măsura condensatorii
adică ăla universal, și am să-i măsor și pe ăștia totodată, ca să arăt așa să vadă. Acum am să folosesc dispozitivul ăsta pentru a măsura condensatorii și pentru a arăta cam ce SR-ul au. Prima dată am să încep cu ăștia noi, așa. Acum i-am dat testing. Uitați acolo. Deci cam ăsta este SR-ul. Acum am să trec la următorul. Acum am să-l măsor pe ăsta de 22 de micro. Cam așa arată. Deci cam asta este SR-ul acestui condensator. Așa. Acum am să măsor condensatorul ăsta de 30 de micro. Uitați cât îmi apare. Deci cam asta este valoarea lui. Acum am să măsor condensatorul ăsta de la Panasonic. Uitați, cam asta este valoarea lui. Acum am să măsor și condensatorul ăsta pe care l-am recuperat de prin alte boxe. Deci cam asta este valoarea lui. Acum am să măsor condensatorul ăsta care a fost înainte. Deci cam atât arată. Acum am să măsor și condensatorii ăștia electrolitici pe care au avut. Prima dată am să încep cu ăsta de 100 de micro. Deci cam asta este valoarea lui. Acum am să-l testez pe ăsta de 30 de micro. Cam asta este valoarea acestui condensator. Acum am să pun și pe ăsta de 82 de micro. Uitați cât apare. Deci ăsta e ceva mai devalorizat. Deci se poate vedea. Acum am terminat și filtrul ăsta de realizat. I-am lipit condensatorii ăștia pe placă. Deci cam așa arată și filtrul ăsta. Acum urmează să-l montez în boxă și să-i fac testul final. Am montat filtrul în boxă și acum am pus și rezistența asta aici pe fir din cauza că nu mai am loc pe PCB-ul. Așa. Am să folosesc bandă izoleră și am să izolez aici. Rezistența asta este de 4,7 ohmi și tutorul este de 4 ohmi. Se poate vedea. Mă arată. Până la urmă am montat și boxa asta la loc. Acum am să pun o piesă muzicală pe amândouă boxe. De data asta le-am conectat pe canalul stâng și canalul drept. Și cam asta a fost testul de sunet și cam atât au fost și cu acest videoclip. Vă salut!